butucul e stricat, nu se învârte și va trebui să-i tai lama după contact, sau mă rog, o să încerc. Am reușit să intru în mașina. E stată de ceva vreme, din câte văd. Nu am reușit să citesc butucul de la ușă, așa că singura variantă îmi rămâne contactul. O să încerc să citesc contactul. De ala mai ia să vedem. Apa, merge. Oh, dar mașina e moartă. N-are baterie, trebuie să-i dăm curent. I-am dat curent. Acum să-i citim pinul să vedem dacă merge. Pa-pam! Avem și pinul. A pornit. Să vedem dacă merge și telecomanda. Telecomanda de obicei nu merge automat, nu se programează automat. Ca să o sincronizez, o țin în contact cu contactul pus și apăs pe unul dintre butoane, lock sau unlock, încuiat, descuiat, cam vreo 10 secunde, cam așa, contactul pus. Da? Și acum ar trebui să meargă. Merge. Să vedem. Gata. Rezolvat. Bye, bye, bye.